Are pe față. Dar numai când se aprinde filmează, nu se aprinde back-ul. Filmează-l, mă, aprinde, să-l filmezi. Nu, mă, că nu filmez. Aprinde-i back-ul, mă. Uite acum dacă vreau să filmez. Ce drăguț. Uite acum filmez. Da? Acum te filmează. Ce Zice, ce bă. vorbesc? S-aude? S-aude tot. Zi, ca virgulă consilier. Zic că ești consilier, de ce să te voteze lumea? Spune-le, promite-le. Zic că ceva pune la pe site, pe info. Zi, te punem pe internet, zi, ce faci tu pentru orașul ăsta? Hai că ți-o Păi interviu. eu dacă așa... Bună ziua, domnul Adrian. Vreți să fiți consilier? Ce promiteți cetățenilor? Păi, în primul rând le-aș da de lucru. Ce le-ați dat de lucru? Să... Fie sănătos. Să... fugă cât mai multe femei. Căliciori. Așa. Așa. Păi de lucru, nu de futut. Deci ai tot de muncă. Și ai muncă. Ține tu ăsta acolo, că nu ține. Păi și ce le promiți la oameni? Ce le promiți dacă te votează? Păi eu nu le pun nimic. Ce le dai? Ce le promiți oamenilor? Ce să le pun? Sănătate, N-am. locuri de muncă. Săracă, să amără, n-am ce să le dau. muie, ceva. Nuci. Nuci. Dau cartofi. Bravo. Făină, Bune. ulei. Făină? Da. De unde făină? Am acasă făină. De la moară? Porumb. Căliciori? Păi. Lemne. O telecomandă, două? E cât de mult să vii să tai din pădure că e... Mă, o telecomandă, două? Cum zici la două? O telecomandă, două? Cum e un telefon, două telefoane. O telecomandă, două? Două. Nu cred, mă. Păi, bă, un telefon, un pahar, două pahare. O brichetă, două brichete. Da. O țigară, două țigări. O telecomandă, Numai una le dau. o telecomandă, două. Una. De fiecare, că nu pot să le dau două. Păi dar cum zici, două tele... Da. Nu cred. Nu cred. Uite, Hai că nu mai văd. uite așa. O țigară. Cum zici la două? Doi. Două țigări, mă. Da, două. Păi da. Și dacă eu spun aici o telecomandă și încă una, câte sunt? Păi câte ai? Două, da? Dar cum le zici? Deci o țigară, două țigări. Două țigări. O telecomandă, două. Două. Păi două ce? Două tele... Două ce? Păi da, mă, eu un pahar. Două. Două pare. O telecomandă, două. Două. Păi cum le zici, mă, la telecomandă? Telecomandă. Două câte sunt? Cum zici? Două? Două. O telecomandă, două? Da. Pluralul la o telecomandă este? Ce plural? Păi da, mă, cum e o țigară, două țigări. O telecomandă, două. O telecomandă, două. Pe cum zici? Două telecomande sau cum? Două telecomande. Da, du-te încolo. O telecomandă, două? Da. Două telecomande. Una. Păi nu mă, o Pe una nu telecomandă? e a ta. Nu. Una o țin eu și una dau. Păi da, da. E o Care-i telecomandă pluralul? și două teleco... Care e pluralul la 6 cai? Pluralul? Da, la 6 cai. Nu mă, stai să vedem cu telecomanda. că n-am Lasă-mă că a dezvăzut. zis-o, a zis. Păi dar n-a zis Păi pluralul. bă, o brichetă, două brichete. Da. Un pahar, două pahare. O telecomandă, două... Două telecomande. Nu, a zis. Nu-ți telecomenzi. Păi da, aia poți să le zici cum vrei. Telecomenzi. Nu, bun. Și care e 6 cai, 2... Doi. Care e pluralul la 6 cai? A? Mamă, ce plural. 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 Plural cai. Are. Da? E și telecomanda are plural. Păi cum ai? Cum are? Da. Acum atât. Și calul are și vrede.
Are puletul, ăla are permis. Păi nu mă stai. O telecomandă. Stai să terminăm cu asta. Da. O telecomandă, două. O telecomandă, două. Două ce? Două, ai zis, o telecomandă, două. Nu mai pot. Asta e la două. Deci. Exemplu. Exemplu, Un pahar, un pahar, două pahare. două pahare. Na, și acum la telecomandă trebuie să facem la fel. O telecomandă, două, O telecomandă, două. două, Ce urmează? ouă. Nu știu ce vrei să fac. Ce vrei să Nu înțeleg ce vreau să zic. Nu înțeleg ce vrei. Că la orice obiect, dacă e una, dacă e două, două. Păi nu? Păi da, normal. Păi și dacă-s două, cum le zici? Două? Păi două, depinde ce e. E telecomandă, cum le zici la două? Păi două, eu zic. Două telecomande de telecomenzi, cum le zici? Telecomandă, dar sunt două în principal, nu sunt Păi ia zi care e mai bună. Păi una sau două? Care sunt mai multe? Păi sunt două. Nu, vezi, sunt numai că Păi da, dar care- e una și una că sunt două deja mai multe, deja încă una în plus. Păi da, și nu cum le tot zici? Una. Nu poți să zici că sunt două și e una. Păi și, E Păi și ori când- una, păi și când sunt mai mulți? de exemplu, eu am una și tu ai două. Păi normal că asta e una și tu ai două. Păi da, și două ce? Păi ce? Pe ce să le ia două? Păi nu ți-am zis că e o telecomandă și una când ai două. Numai că sunt două. Păi Nu da, mai da. poți două să- ce Nu sunt? mai poți să fie din Păi și alea două ce sunt? Una, nu mai poți să fie din două. Păi una. nu mai e, dar alea două ce sunt? Păi două sunt numai. Păi două ce? Păi ce așa cum le zici? Telecomandă. Nu te recomenzi. Telecomenzi? Telecomandă. Telecomandă? Te recomenzi? Telecomenzi? Păi cum e, mă, telecomandă sau te recomenzi? Păi totul mai e. Păi cum? Păi tot două sunt.